Bună ziua tuturor! Haideți să vedem pentru cei din zodia Gemeni. Luna mai, atât cât a mai rămas din ea, carieră, iubire, finanțe și, de ce nu, surpriza lunii pentru voi, pentru cei din zodia Gemeni. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi, cei din zodia Gemeni. Hai să vedem. Păi, din câte văd aici, pentru voi, cei din zodia Gemeni, avem 4 elemente destul de importante. Și aceste 4 elemente sunt următoarele. Soluții rapide, stabilitate, creștere, dar și eficiență. Dacă stăm să ne gândim la ele, da, sunt lucruri pozitive, doar un pic de atenție acolo unde căutați soluțiile rapide, da? În ce domeniu și cum acționați la acele soluții rapide. De ce? Pentru că dacă acționezi din impulsivitate, s-ar putea să nu fie tocmai acele soluții care să-ți aducă acea stabilitate. Dacă acționezi un pic cumpătat și rațional, pentru că văd că aici voi în mare parte gândiți destul de rațional, da, chiar și această soluție rapidă pe care o căutați în această lună mai, este posibil să vă aducă stabilitate. Dar văd că aici voi, în primul rând, sunteți foarte axați pe partea materială și mai puțin pe partea iubirii. Aici sunt două variante, la partea de iubire mă refer, în sensul că unul dintre voi doi este o persoană mai tânără, dar nu neapărat vorbim de vârstă, cât vorbim despre mental. Și din cauza asta poate fi genul de persoană destul de imatură. De asta am zis că aici avem două opțiuni. Puteți să fiți și voi, dar poate să fie și cealaltă persoană. Da? Aici unul dintre voi doi mai mult observă, analizează și mai apoi testează decât să iubească profund. Poate fi inclusiv cineva care te monitorizează, dar nu se implică real în această situație. Așa cum am spus, poate fi inclusiv energia ta, faptul că ești o persoană vigilentă și nu mai crezi tot ce ți se spune. Foarte bine că ești această persoană vigilentă, dar fii un pic atent sau atentă dacă merită sau nu merită să lași garda jos în această situație, în această relație, în această conexiune pe care tu o ai. Aș mai putea să spun aici că dacă cumva tu ești cel care ascultă acest videoclip, ești cel care mereu investigează, în loc să te bucuri de iubirea pe care o primești, acea iubire sinceră, e un semn clar că relația nu este sigură din punct de vedere emoțional. Și ar fi timpul să te gândești foarte serios la acest aspect. Pentru că altfel va fi un dezechilibru care poate duce relația la un final nedorit. Nici de unul dintre voi doi. Dar poate datorită discuțiilor, odată din cauza nervilor și a impulsivității, puteți pune punct. Și nu este cazul. Din punct de vedere al finanțelor, aș putea să spun că ești într-o fază de conservare și frică
de a-și pierde finanțele. Aș putea să spun că ești genul de persoană care ține cu dinții de ce are și că nu ai încredere în altă persoană. Și nu ai încredere că mai poate veni ceva bun pentru tine. Îți protejezi foarte mult finanțele, doar că puțină atenție. De ce? Pentru că din cauza acestei protecții excesive pe bani s-ar putea să îți sabotezi abundența. Și s-ar putea ca această stabilitate financiară pe care tu consideri că o ai să fie de fapt cușca ta, dacă nu lași energia să circule. Din punct de vedere al carierei, aș putea să spun că această lună mai pentru tine este o lună în care muncești foarte mult și ești destul de epuizat sau epuizată. Ești mereu în gardă, dar mai e puțin până la reușită. Nu este timpul acum să cedezi, indiferent cât de greu ți-ar fi. În ce privește cariera, pe mai departe, este bine să pui niște limite clare și să nu mai accepti să fii supraîncărcat sau supraîncărcată doar pentru că poți duce. Creșterea vine cu discernământ, nu cu sacrificiu continuu. Acolo unde în permanență v-ați sacrificat, inclusiv prin muncă, ajutându-i pe alții și v-ați epuizat pe voi, e timpul să puneți niște limite. Surpriza lunii pentru voi, din câte văd, apare acest cavaler de monede și nu este întâmplător. Pentru că voi sunteți chemați să fiți consecvenți, să fiți eficienți și să nu mai lăsați emoțiile să vă saboteze progresul. Aș putea să spun aici că luna mai îți va aduce o oportunitate de stabilitate reală, dar doar dacă dovedești maturitate practică. Nu fugi după fantezii, nu te pierde în iluzii. Pentru că este posibil ca să vină cineva să-ți facă tot felul de propuneri și să fugi după acele fantezii în loc să fii ancorat sau ancorată în realitate. Aici mai pot să spun încă un mesaj pentru voi. Vă aflați pe un prag între a rămâne în frică și supraveghere sau a trece în puterea stăpânirii reale pentru voi. Dacă nu-ți dai tu direcția în această lună mai, viața ți-o va da prin lecții. Așa că e timpul să fii arhitectul sau arhitecta propriei tale stabilități. Depinde acum, bineînțeles, ce vă doriți fiecare dintre voi. Dar dacă știți cum să luați mesajul acestor cărți, eu zic că este un mesaj destul de bun pentru voi și vă cere să vă puneți limite și să observați inclusiv atât în carieră, atât în iubire, unde trebuie să puneți limitele și unde trebuie să ridicați limitele, unde trebuie să fiți mai vigilenți și unde trebuie să fiți mai deschiși. Dar, bineînțeles că rămâne la aprecierea fiecăruia dintre voi. Dar, per ansamblu, este foarte clar că această lună mai vine cu niște lecții
și pentru voi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!